Am dus apa la 40 de grade. Lextail Tiny Shower-ul deja funcționează. Aici e Iasmina la duș, ia cu tu. Ce fain e dușul! Ha? Primele impresii? Da, da! Nu, mă! Să-ți văd capul. Unde ești? Aici. Ia cu tu. Ne-am trezit cu o mică problemă, în sensul că lăsăm toate la încărcat și ne bucurăm că am putut să-l scoatem din pană, cum ar fi. De asta e bine să ai mai multe lucruri și mai multe variante la tine. Apropo de asta, azi noapte a fost 0 grade aici. Am mers încălzitorul pe motorină non-stop, pe minim. Stăm la coadă la un langoș? Da, vreau langoș cu cașcaval. Mă, din păcate, uite ce ne apare aici. Accesul interzis în cetate, se lucrează, șantier în lucru. Nu am intrat, dar am luat câteva cadre din dronă. Aici fetele își dau tot talentul, tot ce au ele mai bun. Bună dimineața! Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști extinși cu 2 dubițe, un Renault și un Opel. Și să ne prezentăm, da? Deci suntem Robert, Ana, Gicu, Iasmina și Beatrice. Și vă salutăm de dimineață din ziua a treia, de aici de la poalele Trascăului. Tocmai ce a ieșit soarele de după dealuri. Ne încălzește soarele, dar ne-am trezit cu o mică problemă, în sensul că ce avem noi aici? Aici undeva pe sub există o baterie de 100 de amperi pe gel. Un AGM care nu a mai fost încărcat de ceva timp. Teoretic trebuia să încarce alternatorul mașinii când bateria mașinii este full încărcată să treacă dincoace. Dar s-au trezit acum dimineața cu o eroare la frigider, cum că au 9 volți și că s-a oprit. Au și ei un frigider din ăsta de la Vevor de 22 de litri. Așa că am intervenit eu și am zis hai că avem de la All Powers panou solar de 100 de W plus stația asta mică R600, care este o stație de curent de 300 de Wh, care poate să scoată maxim 600 de W cu un vârf de 1200. Drept urmare, l-am pregătit lui, uite, are 97%, îmi bagă panourile 44 dintr-o 100 și momentan frigiderul e oprit, e băgat la 12 volți. Și între timp, astăzi fiind sâmbătă, noi vrem să stăm până duminică. Deci asta înseamnă că mai trebuie să treacă încă o noapte și trebuie să meargă încălzitorul, trebuie să meargă frigiderul, trebuie să meargă luminile în mașină. Așa că eu, având 3 baterii din astea LiFePO4 în mașină, am făcut un fel de ștruțocămilă acum ca să îi mai încarc lui una din baterii. Că eu tura asta mi-am propus să mi le descarc și nu m-am gândit că o să am nevoie să mai dau și la altcineva curent. Și atunci avem aici așa un panou de 220 de W de la Aferi, care este oarecum identic cu cele de la Vevor și cu cel de la All Powers. La cele două găsiți în descriere linkuri și coduri de afiliere cu coduri de reducere. Îmi vine curentul de la el și îmi intră mie în stația de curent EcoFlow Delta 2. Momentan are 87% baterie. Îmi intră 150 de W din panou și îmi scoate 283 de W prin încărcătorul de priză de la Litime, ăsta de 20 de amperi, cu care încarc bateria de la Wattcycle. Am 70% momentan pe ea și am zis că până mai stăm la mic dejun, vreo oră, jumate, 2 aici, să încerc să o încarc. Aici mai am o baterie de la Redodo de 100 de amperi, una de Litime de 100 de amperi, încălzitorul pe motorină de 2 kW, un invertor de 2000 de W de la Redodo cu vârful de 4000 și frigiderul. Așa că până luăm micul dejun, lăsăm toate la încărcat și ne bucurăm că am putut să-l scoatem din pană, cum ar fi. De asta e bine să ai mai multe lucruri și mai multe variante la tine. Înainte dubițara își face curat aici. Ce faci acolo? Cureți preșul? Foarte bine.
Trebuie să ții dubița curată, că asta e căsuța voastră acum pe drum. Aici mai avem niște vecini. Și cum spuneam, e bine să fie acoperit. Noi avem panouri solare pe mașină, avem 2 panouri din astea pliabile, avem 2 stații de curent, avem 3 baterii. Uite, nu știi niciodată, poate tu nu ai nevoie de ele personal, dar ești cu cineva și, uite, se întâmplă o fază din asta, că dimineața să te trezești că nu mai ai curent în baterie și ce faci? Ajuți pe alții. Apropo de asta, azi noaptea au fost 0 grade aici, am mers încălzitorul pe motorină non-stop, pe minim, am avut cam 18-20 de grade în general în mașină, dar spre dimineață am avut minima de 17 grade în mașină și 0 afară. Eu zic că e foarte ok, așa ne-am și așteptat că o să se întâmple lucrurile, să-l putem lăsa toată noaptea și că va fi o temperatură constantă, plăcută, să poți să dormi și să facă față. Ieri v-am arătat că tocmai ce ne-am montat dușul exterior de la Authentic Overlanding Gear, la ce se deschide aici cu schelet și în permanență pe mașină. Bun, hai să ne vedem de treabă. O să mergem probabil mai un pic la plimbare undeva aici în localitatea Rimetea, e foarte aproape de noi. Și poate mai spre după masă la cetatea Trascău, care se atacă de aici din Colțești. Și după aceea să ne găsim iar un loc de campare undeva, vedem. Poate revenim aici, poate găsim ceva nou. Rămâne de văzut. Va fi o zi super faină. Vreme impecabilă. Și problemă rezolvată. Am reușit să încarc bateria până la 95%. E perfect. Vedeți aici în partea dreaptă AGM-ului. Și acum i-am împrumutat ca să se poată descurca pe ce mai are nevoie aici cu încălzitor de seară, frigider, lumini. Bateria asta mică de la Wattcycle. Asta urmăriți acum în noiembrie că intră la Black Friday. Momentan e vreo 1200 de lei. Dar vedem la ce preț ajunge. Puteți folosi codul LUCI8 și mai aveți și 6% reducere. Gata, dubițele sunt pe poziție de plecare. Mergem un pic prin Rimetea să vedem care e treaba pe acolo. Am parcat chiar aici în centru și fetele deja au luat-o la pas pe aici pe la din astea de suveniruri. Să inspecteze un pic. Nu stăm foarte mult în zona asta, că vrem să mergem, să ne plimbăm pe jos. Dar e fain că e weekend, plin de lume, activitate. Se vede că e zonă turistică. Coșulețe din astea autentice, rustice. No, ce-ați găsit pe aici, fain? Din astea? De făcut fichi-fichi? De masaj la el. Ce ai acolo? Uite. Asta e mașina lui Flintstones. No, dacă toți suntem mari bucătari, o zis Iasmina că mă sponsorizează cu 6 lei să ne luăm o lingură de lemn din asta. Poate gătim ceva și ne trebuie o lingură mai mică. Hai să o arătăm aici, să vedem cum arată. Uite ce fain e. Se vede că e weekend. Deci plin de mașini aici pe zona asta centrală. Hai să mergem să vedem dacă găsim un langoș sau ceva. Am mâncat numai o cacao de dimineață. Sincer, mi-ar prinde bine ceva de ciugulit. Uitați ce nebunie e aici. Motoriști, mașiniști, terase, tot ce vă puteți imagina. Uite aici langoșuri faine. Stăm la coadă la un langoș? Da, vreau langoș cu cașcaval, pe care le împărțim. Ei. Cine ce vrea? Cam despre asta e vorba. Un langoș cu cașcaval, 15 lei. Foarte bun. De Rimetea până în Colțești am avut 5 km și ajungem la cetatea Trăscăului. Am intrat pe bucata asta mică deja aici în sat. Pe uliță. Mergem până în capăt și găsim un loc de parcare. Lăsăm mașina. Mergem pe jos, o jumătate de oră, o oră. Vedem cât durează. Vin dubițarii, vedem în oglindă. Din păcate, uite ce ne apare aici. Accesul interzis în cetate. Se lucrează, șantier în lucru. Renovează cetatea, mă, omule. Bine. O vedem de afară, ce să zic.
Am venit până aici. Și mașinile astea sunt parcate aici, clar. Se duc încolo, Da, se duc încolo, dar... nu intri în ea. Sau nu știu ce e aici. Chiar dacă în cetate sus nu o să putem intra, am parcat aici dubițele. Cred că suntem pe terenul oamenilor, dar sperăm să nu deranjăm cu nimic, că mai sunt și alte mașini. Și o luăm la pas, mulți încolo lăsați și pe marginea drumului. Ideea e să ne plimbăm un pic. Eu am și drona la mine, vântul nu pare să bată, doar așa adie, așa că dacă reușesc o să și zbor un pic să vă mai arătăm peisajul. În partea asta, la alta noastră, se văd foarte frumos munții Trascău. Și da, profităm de o zi frumoasă de sâmbătă, de 2 noiembrie. O luăm la pas, încet așa. Un pic de off-roadeală pe aici. Acum mi-au atras atenția fetele că vezi că e 1 noiembrie, azi nu-i 2, așa că rectific. Deja suntem pe coborâre, am uitat să vorbesc ceva chiar pe sus, pe aici, pe la cetate. Nu am intrat, dar am luat câteva cadre din dronă și Iasmina zice că noi mai avem un clip, că a mai fost odată aici. Cu motocicleta. Și îl găsiți și pe alea dacă scrieți Cetatea Trascău, Colțești, Rimetea, ceva de genul trecut. Am o să coborâm pe varianta lungă, am coborât pe varianta scurtă și abruptă. Și este un drum de mașină care face o buclă, efectiv. Și vrem să mergem să vedem dacă e drept acolo, dacă am putea campa. Că e ora 2 acum și eu vreau să mă apuc de șnițele. Facem șnițele din cotlet sau din pulpă de porc o să fac. Și în stil vienez cu pezmet. O fi fain. Și poate facem și un duș, că la noi e deja 3-a zi când suntem pe drum astăzi. Și acum am și depus efort. E soare, e vreme bună. Poate ne spălăm. Nu e bine pe zona asta. Cum am coborât de la cetate, nu avem semnal niciunul, absolut deloc. Nici pe Orange, nici pe Vodafone, nici pe Digi. Suntem într-o capcană. Așa că poate mergem înapoi în zona unde am fost ieri, că la 5 km de aici. Înapoi la Dubițe. Le-am lăsat aici la vorbă și ori mai zis baiurile și dorințele, ce mai vor să facă pe viitor. E ora aproape 2:30. Mergem înapoi, cum am zis, la locul nostru. Suntem înapoi la poalele Trascăului. Am scos aici iar panoul și am zis să-l pun la treabă un pic pe ăsta micu, să-l solicităm un pic. Că vreau de la el să scot 470 de W și intrare 107 acum. Ca să ne încălzim apa pentru duș, o să dureze vreo 15 minute și probabil o să-l scad până la vreo 30-40%. Dar nu-i problemă că mai avem soare și încărcăm la loc. Între timp ne pregătim de șnițele. Aici deja se bate carnea. Iar aici fierb cartofii. Facem un pireu fain. Aici fetele își dau tot talentul, tot ce au ele mai bun. Dubițele frumos parcate. Și Gicu caută ceva loc de campare, poate merge mai încolo, zis că pare mai drăguț, da? Aici măcar avem și locul de foc gata făcut.
Să facem un ceaun diseară, ceva, niște cartofi sau să frigem o clis, să vedem. Momentan, prioritar e să facem duș, să mâncăm și să ne relaxăm un pic. Mă pun să desfac dușul. Facem un duș fain. Am dus apa la 40 de grade. Flextail Tiny Shower-ul deja funcționează. Aici e Iasmina la duș. Ia cu tot. E fain dușul. Ha? Primele impresii? Da, da. Nu, mă. Trebuie să-ți văd capul. Unde ești? Aici. Ia cu tot. Bai mie cafe și deschid cortina. Hai că oamenii aici mor de foame. 7 după noi terminăm cu dușul. Da, stai liniștit. Dar între timp nu avem de ales să așteptăm după cartofi și a sfierbit frastăci. Mai un pic. Am pregătit, cum zic nemții, de cum se numește, Panierenstraße. Așa am învățat de la filmări, dacă tot merge, nu, la doamna de la Săvori Urbane. Am învățat că e strada de panierat făină, pezmet. Eu nu am pus numai sare, piper și un pic de susan, ăsta e așa extra de la noi. Încă deja suntem în plin proces aici. Am zis cu făină, ou, pezmet. Trecem rapid, cotură deja e băgată în ulei. Așa. Și acolo deja primii doi să fac. Sper că nu a fost prea tare focul pentru ei, să vedem. Chiar. Primele impresii, tu ai mâncat prima. Cum a fost? Bun. Nu minți, da? Foarte bun. Nu zici numai așa ca să fie bine la cameră, fă bun. Da. Ai văzut? Așa, aici ce avem? Tu încă n-ai mâncat. Nu, dar n-ai arată mâncat. foarte bine. Și el nu poate să vorbească, că are gura plină. Tu ai gustat deja. Foarte bun. Așa, stai să gust și eu. Hai că ne vedem aici în geam, uite așa. Eu dau o notă de trecere. Astea sunt primele alea care au fost ulei un pic prea încins. Pireu cu unt și cu lapte. Un pic de salată, mai pus un pic de piper. Și bineînțeles că savurăm momentul cu un apus. Splendid! Am terminat de mâncat. Am lăsat locul de camping în spate. Soarele a apus bine, dar uitați unde îl mai vedem încă un pic. Ce frumos! Pe vârf, numai un pic. Plecăm un pic la plimbare ca să ne mai mișcăm picioarele. Să dăm jos din burtă. Am mâncat mult prea mult, mai mult decât prevede legea. Superb! Uite cine e acolo! Bine, acum suntem pe super wide la ăsta micu și pare până acolo 2 km, dar de fapt sunt rău 250 de metri. Am revenit pe întuneric. Suntem mai mulți parcați aici pe fâșia asta, cred că vreo 8-10 oare în total. Chiar în capăt acolo se face party cu populară, tipic românesc. Încheiem ziua. Hai că e foarte târziu, deja cred că e vreo ora 9. Mai avem niște lemne de ars, dar ne băgăm încet la dubițe, așa peste vreo jumătate de oră. Așa că vă mulțumim că ne-ați urmărit și de această dată. Dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like, să ne lăsați un coment, să vă abonați. Devin un membru sau cumpărăm o cafea. Și ne vedem mâine, în cea de-a 4-a zi pentru noi, când o să facem ceva, nu știu, vedem. Stați cu noi și aflăm împreună. Noapte bună! Ciao! Noapte bună! Foarte bună.